Salut! În acest video vom dezbate împreună 5 teme foarte interesante. Vom recapitula împreună narațiunea, ideea principală, secundară, planul simplu de idei și planul dezvoltat de idei. Într-o săptămână începe școala și m-am gândit să recapitulăm împreună aceste teme pe care le-am enumerat mai devreme. Narațiunea. Narațiunea este un mod de expunere prin care se relatează fapte și întâmplări. Prin narațiune este prezentată o succesiune de întâmplări petrecute într-o ordine temporală. Narațiunea constă în existența unui narator, a unei acțiuni și existența personajelor. Ideea principală. Ideea principala, adică cea mai importantă, în momentul în care tu citești un text, eu îți sugerez să scoți ideile principale, adică cele mai importante și secundare. Vom afla despre toate aceste lucruri chiar acum. Deci, cum am spus, ideea principală este o propoziție sau frază care cuprinde informația esențială desprinsă într-un paragraf sau dintr-un pasaj. În momentul în care tu citești un text, găsești paragraful cu ideea principală, subliniezi and that's all. Ideile secundare. Ideile secundare constituie o dezvoltare a ideilor principale. Acestea surprind detalii și oferă lămuriri cu privire la acțiunile personajelor, locul și timpul desfășurării acțiunilor, împrejurările în care se petrec faptele. Planul simplu de idei. Planul simplu de idei cuprinde ideile principale lănțuite în ordinea apariției lor în text. Și planul dezvoltat de idei cuprinde ideile principale, secundare corespunzătoare acestora, înlănțuite în ordinea apariției lor în text. Ei bine, eu îți doresc succes la școală, un an școlar bun și sper că ai reușit să înveți ceva din lecția pe care ți-am predat-o eu. 5 lecții într-una. Multă baftă!